Cred că din cauza... Păi se vede bine sau nu se vede bine? Super! Și între timp scrieți care au mai intrat, de unde mă priviți, din ce țară, oraș. Se va întârzia puțin live-ul. Pitești, Andreea, Iași, salutări! Wow, cât de mult sunteți din România! Îmi cer scuze din start de accentul meu, în caz că nu mă veți înțelege, scrieți și încerc să vă răspund ca să mă înțelegeți. Satul Mare. Da, la mine comentariile îmi apar mai târziu. Mă bucur. Încă nu vorbesc. Când voi vorbi despre laminare, atunci vedem. Așa, între timp, până se adună ceilalți, vreau să vă spun că dacă nu sunteți abonați la canalul meu de YouTube, care la fel fac webinare și live-uri, cât și la pagina de Instagram, Marina Gigală, și pagina mea profesională Beauty Here, puteți să o faceți, deoarece postez în fiecare zi idei noi, secrete. Pe pagina de lucru postez în limba engleză, fiind în Irlanda, am mulți clienți străini și atunci postez și în engleză, dar pe pagina mea personală postez în română. Și dacă doriți un profil de inspirație, atunci puteți să mă urmăriți cu mare drag și inspirați-vă. Live-ul cred că va dura o oră și jumătate, în dependență și de întrebările voastre care vor fi pe parcurs. Sper că mă aud, da? Că nu văd nicio reacție de la voi și mi-e frică puțin să nu dispară iar live-ul. Da, veți putea revedea live-ul, dar vă rog să fiți acum cu mine, deoarece când interacțiunea atunci, pe moment, e altă treabă decât îl priviți în reluare. Și cred că poate nu veți avea timp destul să-l priviți pe tot și de aia mai bine îl priviți acum. Asta este. Totodată vă rog, dacă nu este o problemă pentru voi, să faceți screen-uri, să faceți poze dacă mă urmăriți de pe calculator și să postați și la voi în povești de pe Instagram, să mă etichetați și să vadă și urmăritorii voștri că nu doar postați doar lucrările pe care le faceți, dar și să vadă că vă dezvoltați, vă perfecționați și eu voi fi foarte recunoscătoare pentru asta.
că știu, multe persoane postează doar poze cu lucrările lor și atunci urmăritorii deja sunt unii care se plictisesc, dar aceasta este o altă temă ce ține de postările de pe Instagram și marketing. Dacă veți dori, pe viitor pot să fac un webinar despre ce trebuie să postăm pe rețelele noastre de socializare, cum trebuie să interacționăm cu urmăritorii și multe altele despre webinare, cât și despre promovare și marketing. Dacă veți dori un astfel de webinar, scrieți-mi un da să văd dacă suntem mai multe. Perfect. Da. Zic să începem să nu vă plictisesc și pe voi. Deci, să spun pe scurt cine este Marina Jigală și cu ce se mai ocupă. Sunt în sfera beauty de aproximativ 4 ani. Am început cu stilizarea sprâncenelor cu henă, după care a urmat cursul de laminare gene și sprâncene. Pe parcurs am făcut și extensii de gene, un curs, la fel perfecționări și totodată pe lângă aceasta îmi place foarte mult să mă dezvolt personal, să interacționez cu mai multe persoane din diferite nișe, fiind cu o facultate cu specialitatea business și administrare, ador să fiu între antreprenori, de aia particip la multe întâlniri cu antreprenori, mă dezvolt și mă instruiesc ce ține de promovare, marketing și am un scop pe viitor și astfel vreau să-l îndeplinesc și de aia trebuie mai multe, nu doar să ne axăm pe calitatea lucrărilor noastre, dar și multe altele, ca și în citatul de pe imagine, trebuie să ajungem să ne îndeplinim scopurile noastre. Tot pe lângă aceasta instruiesc și alte persoane care doresc să realizeze procedura de laminare a genelor și sprâncenelor. Am ca scop ca fiecare persoană cu care interacționez să rămână mulțumită, fie client sau fie cursant. Doriți diplome de participare la webinar? Nu am afișat că ofer diplome, dar dacă vă doriți, pot să o fac. Cu mare drag. Doar pentru persoanele care rămân până la urmă. Facem așa, da? Rămânem până la sfârșit. Mă stărui cât mai succint să vorbesc și la sfârșit vedem câte persoane sunt și oferim diplome de participare. Aici avem câteva recenzii despre clienții care au rămas mulțumiți, astea sunt unele, nu toate, cât și persoanele care au fost la instruirea cursului online de laminare gene și sprânceni. Despre curs voi vorbi la fel în acest webinar. Ofertele vor fi mai târziu. Așa.
Cam aceasta despre partea organizațională și despre mine. Știu că sunt persoane care nu sunt în această procedură de laminare a genilor și sprâncenilor, nu au început și nici nu lucrează și au venit să vadă ce reprezintă această procedură. Și vreau să vă zic că laminarea genilor și sprâncenilor este un tratament pentru gene și sprâncene, are ca bază curbarea și ridicarea genelor de la linia de creștere acestora, cât și hidratarea acestora și mai ales folosind ingredientul cel mai magic din această procedură este Botoxul, care are peste 9 vitamine care hidratează, hrănește genele și le arată cu mult mai sănătoase. Totodată, la aceasta vreau să spun că laminarea nu este atât de grea după cum pare. Doar că trebuie respectați câteva etape de lucru, astfel vom ajunge la un rezultat dorit. Despre cele mai întâlnite probleme în procedura de laminare a genilor am citit de la voi și bună Cristina, și am văzut că sunt foarte multe care se aseamănă între ele și din păcate nu știu din ce cauză multe persoane și meșteri nu spun de la cursul de bază cu ce putem să ne întâlnim, care ar fi cele mai mari probleme și de aia ajungem să facem cliente cu puțin calitate, cu un rezultat nedorit și tot așa. Azi vom încerca să vedem cele mai întâlnite greșeli în procedura de laminare a genilor, acestea fiind 10 la număr, dar pe parcurs voi spune și normal mai multe, dar nu putem într-un webinar să vorbim despre toate greșelile, de aia se vorbește în curs, atât cursul online cât și offline, ce ține de genele anagen care sunt foarte mici și mulți întâlnesc probleme cu acestea, nu le pot ridica, cât și cât adeziv punem pe gene și pe pleoapă, de ce rămâne adezivul pe pleoapă și multe altele. Începând cu prima și una dintre cele mai principale greșeli pe care le fac meșterii începători, dar și cei care au deja o experiență, sunt că folosesc produse necalitative. Și asta, în primul rând, este realizată de către începători. Mulți meșteri nu le spun începătorilor cu ce produse ar trebui să înceapă și ei caută pe internet sau se duc la magazine și întreabă de produse de laminare a genelor. Și atunci sunt mulți vânzători trebuie să vândă produs, noi știm, așa și cumpără multe produse care nu sunt atât de calitative, cum ar fi kitul care se presupune că ne ajunge pentru 50 de cliente. Dar aceste produse nu sunt bune, poate el să ajungă pentru 50 de cliente, dar rezultatul noi nu vom avea cel care ne așteptăm și atunci nici clienta nu va vedea un rezultat și nu va mai reveni. Atunci kitul nu ți va mai trebui dacă clienții nu vei avea. Astfel fiți foarte atenți, nu economisiți pe produse. Cumpărați produse calitative la un preț. Știu că produsele sunt foarte scumpe, dar dacă voi veți avea un rezultat bun, atunci și clientele vor fi gata să achite un preț pe care voi îl veți cere. Astfel, trebuie să fiți atente la aceste produse. La fel, mulți vânzători vând produse
fiind de permanentul de gene, dar când vine fetele care nu se pricep la acestea, cumpără produse pentru laminare, dar ele sunt pentru permanent. Permanentul de gene, la fel, este o procedură, are asemănări între laminare, dar este mult mai toxică. Cum vedeți în imaginea de jos, acestea sunt produsele pentru permanentul de gene. Da, se aseamnă bibudiurile, la fel adeziv, la fel soluții, doar că soluțiile pentru permanent sunt foarte toxice. Pe ele chiar le vedem după mirosul lor și după culoare. Soluțiile de laminare au o culoare mai alb și invizibilă, dar soluțiile pentru permanent, ele sunt și roz și la fel are un miros înțepător. De aia fiți foarte atente când procurați înainte de a aplica pe cliente, citiți instrucțiunile. Totodată puteți să faceți deosebirea dintre permanentul de gene și laminare, că la laminare genelor pH-ul trebuie să fie între 7 și 8, la permanent este mai mare. De aceea fiți foarte atente și nu procurați produse despre care nu cunoașteți, pentru că veți arde genele și veți spune cum adică le-am ars dacă eu știu toate etapele și soluțiile, parcă nu le-am ținut mult, dar cum ați scris și în formular. Produsele nu le țineți mult, dar genele se încrețesc. Se încrețesc din cauza produselor. În imagine, unde este bifat cu corect, este produsele care eu le folosesc. Am încercat câteva soluții, dar am ajuns la My Lamination, le consider cele mai bune, le recomand cu încredere și chiar le folosesc și în cadrul cursului online. Le folosesc și în cadrul cursului și atunci cursantele procură la fel aceste produse. Cam asta despre produse. Dacă aveți ceva întrebări la această greșeală pe care o facem, poate că nu toți, dar sunt persoane care economisesc, cum se spune. Vor să cheltui mai puțin, să facă mai mult, dar nu putem face. Produsele de la Tabia pentru laminare sunt bune. Nu le-am încercat de la Tabia. Am încercat alte produse. Da, sunt produse care sunt atât folosite pentru gene cât și pentru sprâncene, Andreea, doar că trebuie să citiți pe instrucțiuni. Pe instrucțiuni scrie dacă sunt pentru gene. Sunt unele care sunt doar pentru sprâncene, dar și nu vor fi bune pentru gene. Fiți foarte atenți la instrucțiuni. Cel mai bine e înainte să procurați, intrați pe internet, citiți despre instrucțiunile acestea și după le procurați. Să folosim folie sau nu pe sprâncene cu produsele My Lamination. Eu, de exemplu, nu folosesc, dar dacă sprâncenele sunt foarte rebele și neascultătoare, atunci poți să folosești, doar că soluțiile, mai bine zis, de laminare, la fel au puțină chimie și noi dacă vom aplica și folie deasupra, nu va fi cel mai bine, deoarece dacă dorești să aplici folie, atunci trebuie soluția să o ții mai puțin timp decât ar trebui, deoarece soluțiile intră în reacție foarte repede. Pe locul 2, după My Lamination, cred că Inlay. Le-am folosit și pe ele, doar că am rămas la acestea.
Da, pentru mine sunt astea. A doua zi, eu folosesc mai lamination, iar a doua zi genele sunt mai lăsate. Aici pot fi alte probleme, nu în cauza produselor. Și ai încercat să folosești alte produse și nu stau lăsate? Pentru că aici sunt foarte multe aspecte ce ține de laminare și acum și vom vorbi. Bine, dați să trecem la următoarea greșeală. Este nepregătirea genelor pentru soluții. Da, multe persoane se grăbesc la această etapă de curățarea genelor. Sunt de părerea că fiecare etapă este foarte importantă, dar curățirea și degresarea genelor și sprâncenilor este foarte importantă, deoarece noi dacă nu vom degresa genele, atunci nu vom avea gene mai grase puțin și cuticula nu se va deschide pentru ca soluțiile să intre și astfel nu vom avea un rezultat dorit. La fel, aici am aplicat în imagine produsele pe care eu le folosesc. Acestea este apa micelară, care în primul rând să nu fie pe bază de ulei, și spuma degresantă. Mai întâi demachez cu apa micelară, după care folosesc spuma cu o pensulă și curăț foarte, foarte bine cât genele cât și sprâncenele și după care le las puțin să se usuce. Mulți meșteri folosesc și primerul. Am folosit, dar primerul foarte mult usucă genele, deoarece au alcool și trebuie la fel să fiți foarte atenți dacă folosiți primerul să fie cu cantitate foarte mică de alcool, ca să nu uscați genele. Avem și cliente aici, nu doar meșteri, da? Eu am făcut laminare de 2 ori și nu se vede mare diferență, nu se văd genele curbate. Da, se mai întâmplă și astfel de cazuri din cauza că nu se respectă etapele de lucru, produsele nu sunt calitative și astfel ajungem ca să nu avem un aspect și un rezultat dorit. Da, este acela să citesc și întrebarea că primer, adică acela de la extensii de gene. Da, doar cu o concentrație mai mică, trebuie la fel să verificați în instrucțiunea primerului despre ce conține și să conțină cu foarte, foarte puțin alcool. Salut, vreau să întreb dacă webinarul va rămâne înregistrat din motiv că sună serviciu. Da, va fi înregistrat, doar că, da, din păcate, dacă ești la serviciu, vei privi în reluare. Ok, trecem mai departe. Așa, să nu scap ce vreau eu să vă spun. Am respectat etapele, am lăsat ca în timp trebuia, folosesc produsele de lux. Nu îmi dau seama momentan cât de bune sunt. Ștefania, și obții rezultatul pe care tu ți-l dorești? Dacă obții rezultatul pe care tu ți-l dorești, atunci bineînțeles că poți să folosești produsele pe care
le folosești. Dacă nu, atunci schimbă produsele și încearcă diferite produse și vei vedea diferența dintre rezultate și atunci îți dai seama care sunt mai bune. Așa, următorul este alegerea greșită a bigudiurilor și aplicarea acestora. Da, aici la fel este o mare greșeală a meșterilor că nu folosesc bigudiul potrivit pentru ochii pe care îi avem, cu care trebuie să lucrăm. Așa, după cum vedeți în imaginea din mijloc, aceste bigudiuri nu le recomand cu deoarece nu sunt pe mărimi, în primul rând, ele au fost făcute mai întâi pentru permanent, după laminare, dar după cum vedeți, ele nu pot fi nici ținute pentru a vedea linia de creștere a genelor, nici nu au mărimi necesare pentru lungimea genelor și cât de dese acestea sunt. De aia nici nu le folosesc. Folosesc bigudiurile din stânga și din dreapta, din stânga cel mai des, deoarece îmi plac foarte mult și lucrez foarte ușor cu ele. Sunt diferite mărimi. În dependență de lungimea genilor, alegem și bigudiul. Dacă lungimea genilor este mai scurtă, atunci folosim S și medii M și tot așa. Dar fiți atenți și după ochi. Cel mai bine este să luați bigudiul, să-l duceți la linia de creștere a genelor, să vedeți dacă este exact pentru acel ochi, deoarece sunt multe persoane care fac aici greșeala de a aplica din start bigudiul, de a aplica adeziv și de a-l încleia, după care el nu este lipit lângă baza genelor. Dacă el nu va fi lipit lângă baza genelor, atunci noi foarte greu vom ridica genele pe el, pentru că va fi distanța aceasta și plus genele nu se vor ține. De-aia își primim această problemă că genele pe parcurs se dezlipesc, pentru că ele au foarte mare distanță între bigudiu și linia de creștere. Acesta este la fel un secret. Dar folosesc și bigudiurile din dreapta, doar că acestea, nu știu dacă se vede în imagine, au un fel de loc pentru fiecare geană, dar dacă genele sunt mai dese, atunci nu vor intra toate în acele locuri libere și se vor suprapune una peste alta, dar noi nu ne dorim aceasta. Un secret pentru a aduce bigudiul cât mai aproape de linia genelor. Am spus că îl aducem încercăm mai multe bigudiuri. Dacă, în dependență de creșterea, de linia de creștere a genelor, cât și de dacă plioapa este lăsată sau nu, dacă avem surplus de plioapă și tot așa, vom vedea care este bigudiul perfect pentru acel ochi. Și el, dacă este, de exemplu, M perfect, atunci se va plasa din start lângă linia de creștere. Da, putem să ridicăm pleoapa cu un instrument, poate, dacă este foarte lăsată. Dar făcând asta uneori parcă vine înapoi cu tot cu pleoapă peste gene. Da, este dificil în acest caz, dar toate aceste aspecte se discută la cursuri. Dar vă spun, încercați să găsiți bigudiul perfect, încercați de mai multe feluri de bigudiu, nu doar de la un brand.
Eu folosesc spumă de la My Lamination și spăl cu apă, apoi și șterg. Foarte bine, Cristina. Înainte de a aplica adezivul, genele trebuie să fie uscate. Așa, ce ține de bigudiu, acestea au fost. Acum, una și la fel principala greșeală este aplicarea genelor pe bigudiu. De fapt, aceasta este și cea mai dificilă etapă în procedura de laminare a genelor, deoarece cum vom aplica genele pe bigudiu, astfel vom avea și curbura. Și dacă noi din start vom aplica genele greșit una peste alta sau nu vom lucra bine cu interiorul și exteriorul, atunci vom obține un rezultat care nu va mulțumi nici pe client și cred că nici pe voi. După cum vedeți și în imaginea de jos cu bigudiurile care vă spuneam că nu le recomand, vedeți singuri că este foarte greu să lucrez cu ele și genele care sunt mai lungi ajung să fie la vârfuri puțin mai încrețite și aspectul nu va fi cel care trebuie. În imaginea din stânga, de sus, vedem la fel greșeli. În primul rând că s-a ridicat genele de partea posterioară în sus, după care s-au divizat greșit, genele nu sunt paralele. Ca să obținem un rezultat foarte frumos este să ridicăm genele cât mai paralele și să nu fie una peste alta. După cum vedeți aici, nici exteriorul nu este lucrat și atunci ce obținem după această procedură cu așa o aranjare? Genele cele de jos care au fost lipite, poate că vor fi ele puțin ridicate. Exteriorul se va lăsa în jos și va trage și celelalte care sunt mai aproape și vom avea un aspect nu chiar frumos și atunci ne întrebăm de ce se lasă genele sau de ce nu este un aspect frumos. Deoarece genele s-au lipit între ele, nu sunt paralele, după cum spuneam, trebuie lucrați foarte mult cu interiorul și exteriorul. Mulți meșteri nu trag atenția la aceasta, dar este foarte important pentru a avea un rezultat cum dorim. Așa, Inga ne spune, am avut și eu un caz când după ce am aplicat prima soluție se dezlipeau genele și nu știu se îmi permite de aplicat clei pentru a lipi înapoi pe bigudiu, apoi pasul 2 sau nu. Da, după primul pas se mai poate de aplicat adeziv pe gene dacă s-au dezlipit, doar după primul pas. După al doilea pas nu mai putem face nimic, deoarece după al doilea pas știm foarte bine că genele deja se curbează. Și atunci dar foarte atent după primul pas ridicați genele, deoarece atunci genele sunt foarte sensibile și pot să se rupă. De aia încercați să le lipiți din prima, nu cu foarte mult adeziv după să lucrați. La fel, după cum vedeți și în imaginea de mijloc, genele la fel nu sunt divizate corect, fiind lipite între ele. Ultima imagine este cam aproape de rezultat, dar la fel vârfurile nu sunt lucrate bine paralel. Trebuie ca vârfurile la fel să fie divizate, nu doar rădăcina, pentru că vom obține la rădăcină o divizare corectă, dar la vârfuri o încrețitură și nu va fi aspectul corect. Prea mult adeziv. Da, despre acesta la fel foarte mult se discută și am văzut și printre formular ce spuneți despre adeziv. Este o bătaie de cap, după cum am văzut. Da, aici
Adezivul pentru persoanele care nu sunt încă în această nișă, cum s-ar spune, este folosit atât pentru a lipi bigudiu pe plioapă, cât și pentru a lipi genele pe bigudiu. Folosesc la fel adezivul din imagine, My Lamination, și acum care este și mai nou, balzamul, care este mai mult îl folosesc, dar mai mult îl folosesc pentru genele mai subțiri și poate medii, dar nu. Ele lipesc foarte bine genele subțiri și nu are un așa mult surplus. Chiar cu un microbraj putem să le lipim, nu trebuie aplicatorul și le ridicăm foarte repede și paralel. Doar că el este folosit mai mult pentru, cum spuneam, gene mai subțiri. Pentru genele medii și mai lungi și mai groase folosesc adezivul lichid de la My Lamination. La fel, ca un secret, ca să nu avem prea mult adeziv, mai întâi pentru lipirea bigudiului pe pleoapă. Nu punem foarte mult adeziv. Încercăm să aplicăm mai mult la părțile interioare și exterioare și puțin pe mijloc. Dacă vom pune foarte mult adeziv, atunci adezivul va ieși la rădăcinile genilor și atunci ele deja vor fi încleiate până noi vom ajunge să le divizăm, ele deja vor fi încleiate de la bigudiu și atunci vom avea foarte mult de lucru. De folosiți o cantitate nici mai puțin, nici mai mult, deoarece dacă folosim puțin, la fel se dezlipesc în timpul procedurii și atunci se ridică și genile și la fel curbura nu va fi cum trebuie. Ce ține de lipirea genilor pe bigudiu este că trebuie să lipim mai mult la baza genilor, pentru că nouă ne trebuie ca noi să lipim genele, să le ridicăm în sus, da? Atunci, noi dacă lipim pe toată suprafața, genele, știm foarte bine că adezivul se usucă foarte repede și dacă vom aplica adeziv doar la bază și vom ridica cu aplicatorul sau cu alt instrument în sus, efectiv se va încleia toată suprafața, toată lungimea genilor și nu va trebui să aplicăm adeziv de jos până la vârfuri. Acesta la fel este un truc pentru a nu avea foarte mult adeziv. Și cel mai bine eu cred că cunosc persoanele care sunt deja și fac procedura de laminare, să nu aplicăm adeziv pe toată suprafața bigudiului, doar pe porțiuni, pentru că adezivul se usucă foarte repede. Și atunci trebuie iar să aplicăm adeziv, acela se moaie și avem un surplus de adeziv. Așa, lucrăm doar cu un instrument ajutător. Multe persoane chiar se folosesc doar de un instrument și în acel caz ajungem să pierdem mult timp la divizarea genelor pe interior, chiar și pe exterior. Cu aplicatorul, cel din mijloc, pentru persoanele care încă nu cunosc, aplicatorul divizăm foarte bine genele și chiar paralel, doar că nu putem să ajungem acolo la interiorul ochiului, deoarece este puțin mai mare și atunci trebuie să folosim sau microbrașul sau instrumentul multifuncțional, așa îi spun eu, care este din stânga. Puțin ascuțit, el divizează chiar genele dacă sunt una peste alta și foarte, foarte rapid, nu trebuie să dezlipim, să luăm adezivul din dinții aplicatorului și tot așa. Cât și la exterior lucrez la fel cu instrumentul multifuncțional, dar cu aplicatorul mai puțin, deoarece el
se îmbibă cu adeziv, se usucă și atunci trebuie cât mai repede să-l curățim ca să nu îl folosim cumva plin cu adeziv. Vom obține, genele nu se vor diviza. Și încă ceva vreau să vă spun, nu peptănați genele sau nu le divizați atunci când adezivul deja se usucă. Deoarece voi trageți de gene și clienta va fi deranjată, va lacrima și vom obține o mai mare problemă decât dacă genele nu sunt divizate corect. De aceea aplicați câte puțin adeziv și nu lăsați să se usuce, cât mai repede să lucrați. Da, aceasta este cea mai grea și cea mai complicată și în care ne ia și prea mult timp în procedura de laminare a genelor, fixarea acestora genelor pe bigudiu. Aplicarea incorectă a soluțiilor. Aceasta la fel este o greșeală, dar și chiar o problemă foarte, foarte mare, deoarece din cauza aplicării incorecte a soluțiilor nu obținem curbura dorită. Astfel, cunoaștem foarte bine că trebuie să aplicăm soluția regula este de la 1 mm de la baza genelor sau 2 mm cel mult, dar trebuie nu 5 sau 6 cum fac unii meșteri și nu obțin curbura pe care și-o doresc. Așa, o altă idee aici este că trebuie să avem o vizibilitate bună la linia de creștere a genelor pentru ca să aplicăm corect soluțiile. Cel mai bine este să vă ridicați scaunul sau să veniți dintr-o parte din alta, să vedeți foarte, foarte bine acea creștere, pentru că genele sunt diferite de la client la client și nu putem să aplicăm în aceeași poziție la toate. Genele sunt atât diferite la lungime cât și la cât ele sunt de dese și nu. Astfel trebuie aplicată soluția din partea interioară spre partea exterioară și până la capăt, nu cum vedem în imagine că sunt lăsate exterioarele și atunci obținem ceea ce nu ne dorim. Și vorbim despre cantitatea de soluție pe care trebuie să o aplicăm pe bigudiu, este până să nu fie nici foarte multă, dar nici foarte puțină. Deoarece în cazul în care soluția nu este de ajuns, adică este puțin, genele nu reușesc să-și ia toată cantitatea care are nevoie pentru a face curbura. Iar dacă este foarte mult, atunci avem risipă de soluții, deoarece genele își au ceea ce e a lor și restul rămâne și noi ștergem și pierdem soluția. De aceea trebuie să vedeți după grosimea genelor ce cantitate și încă ceva foarte important, să luați în seamă temperatura din camera în care faceți laminare, deoarece dacă temperatura este mare, atunci soluția se va usca foarte repede. Temperatura ar trebui să fie între 17, 8, așa, de la 18 la 23 de grade, nu mai mult, deoarece dacă este mai mult, v-am spus că se usucă foarte repede și genele nu reușesc să absorbă cantitatea de soluții de care au nevoie. Da, ne puteți spune cum se numesc soluțiile și pașii lor de aplicare. Prima soluție este de lifting. Aceasta deschide cumva cuticula pentru aplicarea cei de-a doua soluție.
și ea se ține independent, cum și vorbim și despre timpul pentru soluții, independență de brand la brand, trebuie să aveți grijă de fiecare, la fiecare soluție este diferit. Și pașii pentru aplicare, vă spun, sunt liftingul, după care merge curbarea, soluția de curbare neutralizatoare și cea de-a doua deja este soluția de hidratare care este folosită diferit de persoane. Eu folosesc la My Lamination, este un serum, dar sunt unele persoane care folosesc un fel de ulei, dar până la aplicarea cei de-a treia soluție mai avem mai întâi vopseaua de aplicat, independență de nuanța pe care și-o doresc clientele, este negru, este brown și după care folosesc și Lash Botox-ul, vitamina care hidratează și având peste 9 vitamine, ajută foarte bine genele ca să crească și mai rapid și mai sănătos, doar că la fel trebuie folosit de toți meșterii pentru a avea cele mai sănătoase gene. Și după care, după ce șterg foarte, foarte bine vitamina Lash Botox-ul, cureț cu un bețișor, asta vreau să spun mai târziu, dar vă spun doar acum, cureț foarte bine pleoapa și cenile, după care aplic serum hidratat, care trebuie ținut 24 de ore, astfel clientele nu au voie să se spele pe gene. Da, a treia este cea de hidratare. În dependență, da, de kitul pe care îl aveți fiecare, el este diferit, dar ar trebui, pare mi se, nu mi-amintesc ce brand foloseam la început, acolo era puțin mai diferit, primele două soluții erau schimbate. Cristina, se usucă foarte repede lipiciul și nu apuc să setez bine genile că se lipesc cu unde una de alta. Da, aceasta, cum spuneam, adezivul foarte repede se usucă. Aplicați câte o porțiune, cât știți voi că veți reuși să le divizați. Și aplicați porțiunea mică și doar la bază, nu aplicați pe toată lungimea, deoarece voi, peptănând de la bază în sus, efectiv lipiți toată lungimea genilor și atunci nu aveți nici surplusul de lipici. Ce părere ai despre soluții Lash Secret? Nu le-am folosit pe acestea. Nu pot să spun nicio părere. Așa. Vopseaua care este opțională, pentru că nu toate clientele vor sau au nevoie de vopsea. Cu ce o ștergem? Cu o cotonetă uscată sau ceva soluție? Vopseaua nu trebuie nicio soluție. Vopseaua se șterge doar, da, ce independență de cât timp țineți. Dacă vopseaua deja se usucă, atunci este foarte greu să o ștergeți pe cutiu. Dar nu trebuie să ajungeți la etapa în când vopseaua se usucă. Ea fiind, la fel cum vă spuneam, de la brand la brand, fiecare produs este folosit în timpul stabilit, cum scrie în instrucțiuni. Vopseaua eu o țin 5 minute, după care o șterg și pun o cantitate mai mare de soluție pentru ca după să pot să le șterg mai ușor și șterg doar cu bețișorul de vată sau cu un microbraj. Da, vopseaua folosită de mine
O las 5 minute, dar tot se usucă. Păi asta spun că nu trebuie doar să ștergeți așa peria de geni, dar trebuie să puneți o cantitate mai mare pentru ca genile să-și ia vopseaua și după care să vă rămână și vouă să o ștergeți mai ușor. Sper că te-am ajutat, Rainbow. Așa, vorbind despre soluții, mai departe, fiind nerespectarea timpului după aplicarea produselor. Din păcate, avem și așa cazuri. Da, chiar zilele trecute am avut o clientă care a fost la un meșter, nu știu ce a făcut și i-a ars foarte tare genele. Cred, doar presupun, sau a folosit produse pentru permanentul de gene, sau, nu știu, a ținut soluția pe gene foarte mult timp, sau nu pot explica. Așa, vreau să vă zic că soluțiile trebuie ținute pe gene de la brand la brand. Fiecare brand are timpul lui de aplicare. De exemplu, la My Lamination eu îl țin doar 8 minute, după care șterg. Mai ales în cazul doamnei care a venit cu genele arse, eu am ținut încă mai puțin, am ținut 5 minute, pentru că nu putem să ținem tot timpul atunci când genele sunt foarte sensibile, foarte subțiri și noi să aplicăm soluția pe o perioadă mai lungă, pentru că vom arde încă mai rău genele. De-aia citiți instrucțiunile la fiecare brand și de fiecare dată când cumpărați noi produse, citiți-le de fiecare dată, deoarece brandurile mai au și asta de a schimba ingredientele în soluții și pot să mărească timpul sau pot să-l reducă și atunci avem rezultate și consecințe care nu ne fac față și atunci zicem ce s-a întâmplat dacă permanent am ținut acest timp. De aia citiți foarte bine instrucțiunile, mai ales dacă sunteți la început. Cum spuneam, fiți atenți să nu folosiți soluțiile pentru permanentul de gene, doar pentru laminare. Și dacă avem, de exemplu, gene mai groase, atunci ținem 8, putem să ținem până la 9 minute, dar dacă genele sunt mai slabe și mai subțiri, atunci ținem 8 minute și ștergem, nu mai mult, pentru că atunci când uităm și lăsăm genele cu soluția pe mai mult timp, obținem ca și în imaginile date. Bine, Alina. Nu, hidratantul nu îl ștergem, deoarece el trebuie bineînțeles, nu punem în cantitate foarte mare. Dacă aplicăm în cantități mari, atunci îl ștergem, doar îl ștergem cu un bețișor de vată și oricum rămâne pelicula care el și-o face pe gene, rămâne. Dacă lăsăm, dar aici la fel depinde de soluțiile pe care le aveți. Așa. Vedele cum folosiți vopseaua reflectă. Eu am procurat și am mestecat cu amicid. Funcționa, apoi am citit pe instrucțiune că se aplică într-un strat vopseaua și strat. Da, aici vopseaua trebuie amestecată cu oxidantul pentru a avea o nuanță mai închisă. Punem mai mult oxidant. De exemplu, dacă dorim o nuanță de brunet mai închis, atunci folosim o picătură de vopsea și 2 picături de oxidant și le amestecăm foarte bine.
Cel mai bine e să le amestecăm cu 2-3 minute înainte de aplicare pentru a vedea ce nuanțe avem. Aici poate spune cineva dacă a avut astfel de cazuri unde s-au ars genele sau ceva experiențe ca să trecem la următoarea greșeală. Da, mă bucur că nu sunt așa, nu ați avut așa probleme, că încă nu am reușit să le ard. Foarte bine, Alina, că nu ai reușit, nici nu trebuie. Eu la fel de câți ani activez în această, nu am avut probleme, nu am avut clienți care s-au plâns pentru că le-am ars genile. Aveam o frică foarte mare la început, pentru ca să nu ajung să le ard, pentru știam fete care când le spuneam că mă ocup cu laminare, spuneau că vai de mine, eu am fost la laminare și așa mi-au ars genele și nu mai vreau să mai încerc sau... Și da, atunci noi, din cauza unor meșteri care nu reușesc să facă lucruri cum trebuie, pierdem încrederea în clienților. Nu funcționa vopseaua, Inga, poate era, ai lăsat-o deschisă și s-a dus toate principiile care el trebuie să-l facă sau oxidantul nu era care trebuia, foloseai același oxidant și de la aceeași firmă cu care foloseai și vopseaua? Alina, eu cred că nu vei arde genile, mai ales dacă după acest webinar. Doar fiți foarte atente la cât de mult sau cât de puțin ținem produsele pe... Atunci sunt multe persoane care fac concomitent și procedura de laminare a sprâncenilor și atunci uită de gene, le lasă câteva minute mai mult. Dar cel mai bine e să vă scrieți pe o foaie atunci când faceți două proceduri concomitent pentru a nu vă greși și nu a uita timpul la care trebuia să ștergeți genele și atunci nu veți arde niciodată genele. Nici eu nu am pățit niciodată să le ard, în schimb am avut multe cliente venite cu ele arse. Da, aceeași situație. Da, foarte, foarte corect, Maria. Sau a trecut termenul de la deschidere. Trebuie la fel să citiți pe instrucțiuni că sunt produse care nu pot fi refolosite și a doua zi, deoarece ele, dacă le-ai deschis atunci pe moment trebuie să lucrezi și atât. Sunt unele care au termenul o lună sau mai puțin sau mai mult, în dependență de fiecare brand la brand. Apropo de vopsea, se folosește sau nu hena după laminare? După laminare, Alina, ai făcut procedura și după câteva zile sau vii cu hena sau în aceeași procedură să vopsești cu hena? Bravo, Ana! Așa și trebuie pentru a nu ajunge la așa consecințe. Da, straniu această, dacă nu și-a făcut efectul oxidantul cu vopseaua. Și nu înțeleg de ce.
Ți-a spus cineva de unde să le procuri și ce să procuri sau tu așa ai decis că trebuie acelea să le iei? Mie mi s-a spus să folosesc pe bază de curățitor, adică să curăț genile de vopsea și lipici. Vorbesc de hydrating de la Mind Lamination. Nu am înțeles. Cristina, nu am înțeles. Dacă poți, te rog să scrii încă o dată. Nu, Alina, în locul vopselii noi nu putem folosi hena, deoarece hena noi o facem pe bază de apă. Și noi știm foarte bine că 24 de ore nu trebuie să aplicăm apă pe gene, nici pe sprâncene. Și dacă noi vom folosi hena, atunci vom pierde toată procedura, toate soluțiile. Nu, de exemplu, facem prima și a doua soluție și după punem henă, curbarea se va lăsa în jos. Nu își va face efectul, deoarece vom aplica apă. Da, este bun oxidantul de 3%, doar că vezi nu știu, după și vopseaua ce vopsea folosești și atunci vezi dacă le poți amesteca. Da, ele sunt foarte multe, Alina, foarte multe soluții care se recomandă. Noi știm că toți vor să vândă produse, dar eu nu folosesc niciun hydrating pentru a șterge genile sau pleoapa. Doar cu un bețișor aplicat în apă micelară, puțin, nu foarte mult, șterg pleoapa, șterg genile. Ajungem și la after, Ana. Unde mai este și vopsea henă pe bază de oxidant și vopsea. Da, este Andreea și vopsea henă, doar că la fel fiți foarte atente ce fel de vopsea este, să nu fie cu un pH foarte, foarte mare, că atunci ajungem la fel să ardem genele. Ok. Sper că am răspuns la toate întrebările. Mergem mai departe. Cum spuneam despre curățarea genilor și pleoapei, după cum vedem aici în imagine, nu s-a curățit genile, se vede surplusul de vopsea, de soluții și chiar de adeziv pe gene. Și atunci, dacă genele nu vor fi curățate, mai ales la linia de creștere a genilor, atunci acea soluție se va usca și va începe să deranjeze clienta și să-i producă un fel de mâncărime care ea, vrea nu vrea, va trebui să pună mâna pe gene, dar nu trebuie 24 de ore să pună mâna pe gene nici într-un caz. Astfel, acordați-vă 5-7 minute pentru curățarea intensivă a genilor și a pleoapei, cât și a genilor de jos. Ștergeți cu un bețișor de vată aplicat în apă micelară sau cu mulți, dacă folosiți acea soluție soluția 3 pe bază de ulei, puteți să aplicați chiar puțin din acea soluție și să ștergeți foarte bine, pentru că ea este transparentă și veți curăța pleoapa de adeziv cât și genele și atunci vom avea un rezultat foarte, foarte frumos, deoarece nouă ne trebuie imaginea să fie cât mai curățică și mai naturală,
pentru că noi la sfârșit facem poze. Și dacă în poze vom avea așa rezultat, noi nici nu vom putea să postăm pe rețele de socializare sau chiar dacă vom posta, nu vom, că nu vom avea clienți, pentru că cine și-ar dori să aibă așa gene? De aia trebuie să faceți totul să arate bine, să faceți pozele, pentru că știm că pozele ne vând și trebuie să postăm permanent, să arătăm cu ce ne ocupăm, să avem cât mai mulți clienți. Bine, bine, Alina. Nu știu, eu am fost și la perfecționări despre hidratingul nu mi-a fost spus, dar nici și meșterii cu care interacționez nu folosesc ceva suplimentar pentru ștergere, dar dacă este ceva, atunci încercați-l, chiar o să încerc și eu. Mulțumesc! pH-ul, spuneam inițial, trebuie să fie între 7 și 8, nu mai mare și nu mai mic. Da, dar la fel depinde. Este un care îl folosesc la My Lamination, el nu care tu zici de ultima soluție. Ultima soluție, el cam usucă și dacă noi vom curăța și pliu apa în sens usucă, face ca genile să facă un fel de, cum să spun, o peliță, cum s-ar spune, deasupra genilor, adică nu putem șterge pleoapa cu aceea, deoarece când vom deschide și vom închide ochiul, atunci vom simți un deranj și el se aplică doar pentru geni. Poți curăți foarte bine genile, dar nu și pleoapa. Pentru pleoapă ar trebui un hidratant, ceva pe bază de ulei, care să șteargă foarte bine. Pelicula. Mulțumesc, Alina. Da, pelicula care se face după aplicarea soluției 3. Despre extrem look. Da, nu pot să spun că m-a impresionat foarte mult acest brand. De-aia și am ajuns să folosesc My Lamination. Dacă îl folosești și obții rezultatele pe care ți le dorești, poți să încerci și altul dacă nu ai un rezultat wow. Așa, Andreea ne spune, fetelor, eu nu lucrez în laminare, dar aș dori, m-ar interesa să-mi spuneți ce preț luați voi pentru laminare a genilor și a sprâncenelor pentru a-mi face o idee. Andreea, independență de unde te afli și unde ai dori să faci acea procedură, unde ai dori să lucrezi. Pentru că diferă de la țară la țară, de la oraș chiar la oraș și de aia spune de unde locuiești tu. Dați să mergem și cu ultima greșeală pe care o fac meșterii, nu instruiesc corect clienții
ce ar trebui să facă după procedura de laminare, cum își spunea aici cineva, after, da? Pe lângă ceea ce noi spunem de bază, că nu ar trebui să folosească bazinul, sauna și să nu ude genele, noi trebuie să le mai anunțăm că nu trebuie să aplice nici rimel pe ochi timp de 24 de ore și plus la aceasta să pieptine genele foarte bine, da. Genele trebuie periate la fel ca și extensiile, doar că trebuie periate corect, cu ochii deschiși, de la rădăcini spre exterior, le pieptănăm, nu cu ochii închiși. Dacă genele nu vor fi pieptănate corect, atunci nici se vor lăsa în jos, în primul rând, cum spuneai, și nu, toată procedura care noi am făcut-o se va duce de val pentru că nu sunt respectați pașii care trebuie. Și plus la aceasta, un sfat, dacă vreți să oferiți clienților pentru a avea genele cât mai naturale și a reveni la voi și vouă să vă fie mai ușor de la procedură la procedură, ar fi să le propuneți, dacă poate că voi aveți serum hidratant în vânzare sau cunoașteți de unde ar trebui ele să cumpere și să folosească în fiecare zi dimineața și seara gelul acela hidratant pentru ca să sporească creșterea genilor, să fie cât mai sănătoase și atunci când vor reveni și voi veți lucra cu niște gene mult mai ascultătoare, cum s-ar spune, și nu atât de rebele. Dumine spune pereți gene plus sprâncene minus 20% dacă le faci concomitent. Cam așa formulă se poate utiliza în Pitești. Dacă sunt fete din Pitești, ar putea să-ți spună ele ce prețuri oferă acolo. În Irlanda se folosesc, bineînțeles, alte prețuri, aici fiind și alte salarii, da? Pentru laminarea genilor aparte, adică iau 35 de euro, iar pentru laminarea sprâncenilor 40. Iar dacă se face laminarea genilor plus laminarea sprâncenilor, atunci iau 70, când, în dependență de gene. Dacă genele sunt complicate, atunci și prețul poate fi altul, pentru că atunci se lucrează mai mult, se folosesc soluțiile altfel și concomitent pun și prețul diferit. În caz că te-am putut ajuta cu ceva, dacă nu, ca să-ți faci o idee, dacă nu este nimeni din Pitești să-ți poată răspunde. Așa, ce mai ziceam eu să vă zic? Cam acestea au fost ce ține de greșelile pe care le fac mulți meșteri și nu obțin rezultatul dorit. Mai aveți, dacă mai sunt întrebări? Iată și Alina a răspuns. Da, vorbim despre ofertă. Cine a zis că vrea să încerce? Pare-mi să Andreea, da? Andreea, dacă dorești să afli mai multe detalii despre ce ține de procedura de laminare genilor, eu cred că tu vrei să te apuci, dar vrei să o faci după ce ai făcut un curs. Deoarece doar privind unele traininguri sau webinare nu putem să ne apucăm să facem procedura de laminare, deoarece, după cum ai văzut, sunt foarte multe riscuri. Și de aceea vin cu oferta de a vă înscrie la cursurile online de laminare genilor, chiar și offline. Pentru persoanele care vor să nu pot să deplaseze și vor să facă un curs,
atunci vă ofer cursul de laminare a genilor, teoria PDF plus video cu prezentarea practică. Acolo sunt la fel toate secretele despre... Azi am vorbit 10 greșeli, dar sunt foarte multe greșeli și probleme pe care le puteți întâmpina în procedura de laminare a genilor. Plus la aceasta primiți bonus prezentarea procedurii de laminare a sprâncenilor. Vă așezați și treceți teoria, după care priviți video-ul, opriți, puteți chiar să luați pe cineva ca model, cineva din familia voastră și după care să-l încercați după video dat, după ce ați privit, bineînțeles, tot video și le-ați repetat de privit. Tot aici aveți acces la grupul de pe Telegram cu o comunitate de lame meșteri. Acest grup este în special pentru a vedea mulți meșteri din diferite regiuni, cu experiențe, care, la fel ca și acum am vorbit în webinar, se pun întrebări, se răspund eu, răspund alți meșteri, vedem care au, cine și ce a făcut și le s-a primit mai bine, multe sfaturi. Chiar comunitatea de pe Telegram nu este doar pentru a da întrebări și a adresa întrebări și a primi un răspuns. Doar puteți să vă întâlniți cu persoane, poate că nici nu știați că în același oraș fac la fel și vă puteți întâlni și offline, să vorbiți, să aflați unul de la altul multe alte secrete pe care poate nici unii meșteri nu-i cunosc, pentru că da, asta totul se face prin practică, nu putem cunoaște totul ce ține de laminarea genilor. Doar atunci când facem practica și vedem ceea ce trebuie de învățat. Așa, cursul, dacă vă înregistrați azi și până mâine la amiază, veți obține reducerea de 50 de euro. Adică, dacă nu vă înregistrați azi sau mâine, pe parcurs veți procura cursul cu 150 de euro. Dacă vă îndepliniți formularul, acum o să aplic și formularul de înscriere la cursuri, atunci îl luați doar cu 100 de euro. Cred că este foarte puțin pentru atâta informație care o puteți afla în acel curs. Da, să spun și celelalte oferte, după care vă răspund și la întrebări. Cel de-al doilea curs este la fel online, doar că aici este la fel teoria în PDF plus prezentarea live pe Zoom cu 2 persoane. Adică noi stabilim o dată pentru 2 persoane și ora în care ne facem întâlnirea pe Zoom, eu având modela și vă arătându-vă vouă tot parcursul care trebuie să-l faceți în procedura de laminare a genilor. La fel, primiți bonus prezentarea cursului de laminare a sprâncenilor. Nu doar priviți ca în prima ofertă, dar puteți aprinde și camera, microfonul, dați întrebări, vă spuneți toate nelămuririle, nu știu, vom fi față în față, adică acesta este practica și cum ai fi offline, doar nu faci practica pe modelă, doar asculți, privești, dai întrebări, vorbești și cred că la fel este un preț foarte bun pentru așa informație pe care o poți primi. Pe lângă aceasta primiți înregistrarea la sfârșitul cursului pe care noi îl vom face, primiți și înregistrarea pentru 30 de zile. De ce pentru 30 de zile? Deoarece știu că persoanele lasă de la o zi la alta. O să încep mâine, o să încep mai târziu, vine vara cu copiii, o să-i dau să ducă pe afară și o să am mai mult timp și atunci voi începe. Nu, trebuie dacă v-ați propus, atunci începeți atunci când v-ați propus, pentru că entuziasmul acesta se pierde pe parcurs, apar alte probleme și atunci când ajungi într-un moment spui
vai, ce n-am făcut eu atunci când a fost propunerea. De aceea nu ratați această șansă de a procura acest curs și de a începe o nouă nișă unde nu este atât de greu, după cum ați văzut și în webinar când v-am explicat despre laminarea genilor, nu este atât de grea această procedură, dar obții un profit și un venit foarte bun. La fel aveți accesul la grupul de pe Telegram și ca și la prima ofertă aveți diplomă. Și doar 140 de euro dacă îl procurați azi sau mâine, nu mai târziu. Dacă mai târziu, atunci îl veți procura cu 180 de euro. Și vorbind despre cursul offline, cursul la fel offline se face doar în Dublin, pentru persoanele care sunt de aici. Primiți teoria printată plus practica pe 2 modele într-o zi. La fel, diplomă, bonus, cursul de laminare genilor și sprâncenilor și accesul la comunitatea de pe Telegram. Prețul este doar 190 de euro dacă îl procurați astăzi. Banii nu se pentru cursul offline nu se transmit toți, doar un avans pentru rezervarea unei dăți. Asta vom stabili deja în privat. Între timp vă aplic și formularul de înscriere la cursuri, cine își va dori, dar cred că am fost foarte concisă ca să aici, dacă îl puteți accesa, îmi spuneți, vă rog. Vă mai pun o dată ofertele. Să citesc și din întrebările voastre. Da, este și cursul de laminare a sprâncenilor. Ele vin concomitent. Procuri cursul de laminare a genilor și primești bonus cursul de laminare a sprâncenilor, Inga. Da, este online și este offline, dar presupun că tu ești în România. Pentru tine ar fi perfect cel de întâlnire pe Zoom. Vedem dacă îți dorești, vedem ce zi se potrivește, chiar putem începe de săptămâna viitoare. După cât timp trebuie să reprogramezi clienta pentru procedura de laminare? Cel mai bine ar fi dacă clienta a venit pentru prima dată, atunci de la 3 la 4 săptămâni o poți reprograma. Dar dacă deja este clienta fidelă, vine la mai multe proceduri și efectul se ține pe mai mult timp, atunci reprogramezi pentru 5-6 săptămâni. Cam așa, la reprogramare, în dependență de câte proceduri ai realizat, Silvia. Eu la curs am învățat că procedura se face o dată pe lună. Da, la 3 săptămâni se face doar după prima procedură, după care se aplică dată la o săptămână și jumătate chiar, dacă clientele au venit de mai multe ori. Dacă și Alina ți-a răspuns. Primele 3 proceduri la 3 săptămâni distanță, apoi cam la 5 săptămâni, așa mi s-a spus și mie. Lorea, Denisa, mulțumesc pentru feedback, da. Pentru genic fir cu fir, cred că o să fac pe viitor, dar mai am un webinar, am promis că îl voi face despre postări, promovare și marketing pe rețelele de socializare. Eu cred că voi ați făcut screen-uri, da, ați postat la voi în povești și m-ați etichetat, spunând că sunteți la o întâlnire.
Da, mulțumesc, Ana Maria. Eu sper că am fost foarte clară, pentru că nu m-am așteptat să am atâtea persoane din România, dar știu că în România această procedură este mult, mult mai întrebată decât în Moldova sau în alte țări, mai ales în Irlanda.